Propunem să efectuăm calculele pentru următorul exercițiu. Radical din 3 plus radical din 2 totul la pătrat ori radical din 3 minus radical din 2 totul la pătrat. Vom efectua calculele în două maniere, în două moduri, și anume în prima dată vom folosi formula cunoscută de calcul prescurtat a plus b totul la pătrat și de asemenea a minus b totul la pătrat. Formule pe care le vom scrie sub o singură, într-o singură formulă, și anume a plus b totul la pătrat este egal cu a la pătrat plus 2ab plus b pătrat. Spuneam că vom folosi pentru a doua paranteză și formula a minus b totul la pătrat. Se uzitează și această scriere, a plus minus b totul la pătrat. Deci a minus b totul la pătrat va fi egal cu a pătrat minus 2ab, iată unde vom pune minus, pentru a avea o singură formulă ce va cuprinde și pe a plus b totul la pătrat și a minus b totul la pătrat. Încadrăm aceste două formule de fapt pe care le vom aplica în cele ce urmează. Așadar, exercițiul nostru conduce la radical din 3 plus radical din 2 totul la pătrat este radical din 3 la pătrat plus 2 radical din 3 radical din 2 plus radical din 2 la pătrat. Am scris prima paranteză la pătrat pe lângă a doua paranteză la pătrat, conform formulei a minus b totul la pătrat, devine radical din 3 la pătrat minus 2 radical din 3 radical din 2 plus radical din 2 la pătrat. Atragem atenția asupra faptului că radical dintr-o cantitate A pozitivă totul la pătrat este egal cu A, căci operația de ridicare la putere este operația inversă rădăcinii pătrate. Încadrăm și acest rezultat, această formulă. Cu alte cuvinte, formulă care ne explică că dacă ridicăm la pătrat un radical, se elimină practic radicalul. Grație acestei ultime observații, vom avea egal în continuare. Radical din 3 la pătrat este 3 plus 2 radical din 3 radical din 2 pe baza formulei mulțirea 2 radicali în aceeași bază, deci radical de ordinul 2, obținem 2 radical din 3 ori 2, adică 2 radical din 6, plus radical din 2 la pătrat este 2, pe lângă radical din 3 la pătrat este 3, minus, de asemenea, radical din 3 ori radical din 2 este radical din 3 ori 2, adică radical din 6, deci minus 2 radical din 6 plus radical din 2 la pătrat este 2. Egal în continuare. În fiecare paranteză reducem termeni asemenea. 3 plus 2 este 5 plus 2 radical din 6 pe lângă 3 plus 2 este 5 minus 2 radical din 6. Vom uzita în continuare de o altă formulă de calcul prescurtat, deși operația de mulțire a celor două paranteze se poate efectua. Totuși, formula de calcul prescurtat, cunoscută din gimnaziu, a plus b pe lângă a minus b, este vizibilă. O aducem totuși aminte și de această dată, și anume, a plus b pe lângă a minus b este egal cu a pătrat minus b pătrat. Încadrăm și această formulă foarte des întâlnită în calculul algebric. O aplicăm. Este egal cu 5 la pătrat minus b la pătrat, adică 2 radical din 6 la pătrat.
este egal în continuare, 5 la pătrat este 25, minus, conform formulei cu puteri, un produs la o putere se ridică fiecare factor al produsului la acea putere, avem 2 la a doua ori radical din 6 la a doua, egal în continuare, 25 minus 2 la a doua este 4, ori radical din 6 la a doua este 6, și este egal în continuare cu 25 minus 24, care este 1. Iată rezultatul obținut aplicând această metodă. A doua metodă este o versiune mai simplă de rezolvare a aceluiași exercițiu, și anume, pentru numerele radical din 3 plus radical din 2 la pătrat și radical din 3 minus radical din 2 la pătrat, vom utiliza o formulă bine cunoscută cu puteri, anume a la pătrat ori b la pătrat. În cazul nostru, a este radical din 3 plus radical din 2, iar b este numărul irațional radical din 3 minus radical din 2. Avem a ori b totul la pătrat, adică citit de la dreapta la stânga, pătratul unei puteri este egal cu produsul celor două pătrate. Vom încercui acest rezultat, această formulă, și vom aplica pentru exercițiul nostru. Astfel, exercițiul nostru este egal în continuare cu radical din 3 plus radical din 2 pe lângă radical din 3 minus radical din 2 totul la pătrat, adică AB la pătrat. Este egal în continuare. Acum avem în paranteza dreaptă un produs a celor două paranteze rotunde, radical din 3 plus radical din 2 pe lângă radical din 3 minus radical din 2. Apelăm la formula utilizată și în prima metodă, A plus B pe lângă A minus B este A pătrat minus B pătrat, adică vom avea radical din 3 la pătrat minus radical din 2 la pătrat, totul la pătrat, egal în continuare. Și acum radical din 3 la pătrat este egal cu 3, minus radical din 2 la pătrat este 2, totul la pătrat, egal cu 3 minus 2 fac 1 la pătrat, care este egal cu 1. Așadar, bineînțeles, se obține același rezultat. Atragem atenția că elevul, dacă cunoaște toate formulele, este bine să aleagă întotdeauna calea cea mai scurtă, care este și cea mai elegantă în rezolvarea unui exercițiu.